regăsit la un nou videoclip cu CS2, cu un Andrei. Bă! Mamă, bă! De ce mi-ai dat kill? Interesant. Băi, de restart! Da, e... Dați-vă abonați, dați-vă Bă, oameni buni! tastatura în cap. Hai, doamne, dă rețea la scor sau mă nervez foarte tare. Dacă nu dai rețea, Bro, bă, cum ai venit, bă? Bravo! Și da, oameni buni, noi am creat canalul ăsta pentru și tot la fel jocuri, doar că așa am pus eu numele cu Half-Life, fiindcă mie îmi place Half-Life-ul. și mie la fel. Da, și lui îi place, el a terminat de 2 ori Half-Life. Ce tare să sunt niște puzzle-uri. Bă, cum ai dat-o pe asta? Și-o comandat-o pe asta. N-ai dat-o pe asta. Bro! Hai că ai învățat și tu. O să las în descriere. Sau nu, o să las în descriere. Mamă! Dacă videoclipul ăsta face 2 like-uri, o să fac un videoclip să explic cum să dai așa. Da, eu multicolor așa. Deci, oameni buni, nu o să înveți tu, bro, pe asta. În viața ta. Spamați banane, bănuță cu ciocolățică. Chat. Sau în următorul videoclip o să spun în cheat în loc de chat. Oameni buni, asta înseamnă să ai țintă. Bă, dar mai nebunit cu ținta ta! Bă, frate, ți-a zis ținta, asta înseamnă să ai țintă, bro. Asta înseamnă să ai țintă. Că pun acum hârtie pe monitor și gata, îți dau 3 kg în continuu. Bă, Ce? și hârtie pe monitor, ia și tu la el. Păi nici nu o să vezi ce faci. Hai să Eu mă bag CT, stați, oameni buni, să... Oana-mi pe ăsta. El e Tero. Pasă la mine, nu o să-mi vezi niciodată. Mai știi că nu mi-ai dat prank-ul ăla? În afară de asta, dar asta ai dat-o doar o dată. Mamă, ți-am zis, nu o să înveți. Da, da, azi aici ai venit aproape. Cum faci? Mi-am făcut abia. Dar mine e mai ușor. Abia mi-am făcut intro-ul. Atunci și mi dai kill direct. Bravo. 1-3, te conduc cu mașina mea BMW, Lamborghini-ul meu, bum. Bro, Ce? no problem. Nu, banane, ciocolată. No problem, oameni buni. Dar tu nu-ai scris să uitați unul în comentarii ca să... Dacă videoclipul ăsta strânge 3 comentarii cu să vă ceați
o să bagi să văceați în următorul videoclip. Să putem să jucăm cu un nou clip când vrem. Pune. Da, cu un nou clip. Dar fiindcă am și un canal al meu, bine, ăsta e canalul secundar, v-am zis. Și să vi las în comentarii pe al meu personal, adică canalul meu principal. Dar ce vreau să vă zic este așa. Am făcut un videoclip cu un nou clip cu... Da, Laura. Deci am făcut un videoclip cu Hide and Seek, cu un nou clip. Și a strâns, cred că 23 de vizualizări, cam așa. Dar vă rog eu, dați și voi un like, subscribe. Da, oameni buni. Sau altfel vin cu Deagle-ul. Dar voi acasă. Voi au așa de drept. Cu un Desert Eagle ca pe CST. Oameni buni. Deci... No problem la mine. No problem. Bă, deci am ADR-ul 67, bro. ADR-ul. What? Deci, oameni buni, să știți că... Asta, să facem aici Warampu. A intrat? Gata. Și oameni buni. Bă, șaca. Bro, ce mai dat-o? Am dat-o! Gypsy, Gypsy! Ai, ce mi-ai dat! Oh, bă, mi-ai tras mai de cap de 300 de ore și... Am murit în al doilea, bă! Toată lumea scrieți! Nu, chemați-mă! Bro, ce mai dat-o pe asta? Aia ca, bă, aia ca, bă! Ne certăm! Oh my god! Mamă, ce bine mi-a dat, oameni buni! Bă, da, ce greu e! Mamă, ce m-a luat, oameni buni! Ce ușor e! Pentru tine, poate! Eu pentru că am Half-Life de 2 ore, că e foarte mult, adică dar nu, bă, așa cum am și eu puțin câteodată Half-Life. Poate nu chiar, pentru că atât de ai Mamă! Bă, mi-a spus copilotul că nu. Mama mea, ce ți-am dat? Ce mă interesează pe mine tot? Half-Life se termină în 12 ore. Și eu l-am terminat în... Adică... Bă, și eu l-am terminat în zile, bă, de fapt. Adică n-am stat toate zilele cu calculatorul deschis. Fiecare zi vine am dat acolo, gata, am băgat așa. What? Bă, dar mi-a garat așa de Bă, n-ai voie pe acolo! De ce, doamne? Uite și tu cât te-ai dus. Au! Au! Mama mea! 6-7! 6-7! A fost ca mie în reset! Mamă! Bă! Mama, ce s-a dat pe asta? Au, oameni buni, avem 3 meciuri, mai avem nevoie de încă 2 meciuri. Să vedem dacă câștigă omul meu. Deci, ce a făcut, frate? Ce a făcut? Vrea să se ducă după AK, oameni buni. Lui place AK-ul, când de genul la mapa asta cu digăle. Îi place AK-ul, dar nu mai poate, oameni buni, ia. Stați.
Ia, boana, aici. Bă, dar n-am mai făcut cu Half-Life. Ia s-a băgat. Mă, bă, ți ți-am dat-o. Bă, dar noi n-am mai făcut cu Half-Life. Să, păi mai jucăm, dar plecă pe canalul ăsta, că Bă, are tu. și numele Half-Life. Bă, mie îmi dă... Bă! Mamă! Poaca, o beaca! Știu că acum, deci fiecare dată când intru pe Half-Life, pe o hartă de Half-Life 1, unde tot crește din toate părțurile de bani, gargantuerele, bananele, cu spawnurile la spovedanie, de blaturile, de 5-1, de banane, de Bă, unde mi-am pus mâna când am murit? Bravo, bro! Bă, dar Asta m-am nu. păsat! Bă, ai văzut că Păi am bă, făcut cât HP mai aveai tu? Ai văzut că am făcut. Mamă, ce mai dat-o pe asta? Ți-am dat în cap de 2 ori. Tu-mi dai doar Nu o dată. problemă, oameni buni, namaste. Mai are o singură rundă, să vedem dacă o câștigă, că dacă nu... Mă, sparg tot calculatorul, arunc totul de Ia auziți. poștile la Bă. cei care nu s-au abonat. Bă, tot. Da, tot, o să spargi calculatorul, la rând pe Merg. geam, nu mai vrei. Ai nevoie de alt calculator, Mă ce bun- să faci, cu cine mă joci CS, prăbușesc. de pe ce joci CS. Mă bușesc cu mașina într-un perete, după aia mă luăm mașina, după aia mănânc ulei, după Bă, aia... n-ai voie. De ce n-am vrut? N-ai voie. Oh, Da, 6 da. HP! Bă, 6 HP, 6 HP. Asta Oh, n-ai voie. ce ți-am dat? Bă. Uite, de asta n-ai voie, bro. De ce? De asta. De ce? De asta. De ce? Bă, măriță cu ciocolățică, dă o dică. Bă, ești, bă. Nu te cred, bro. Stai că-mi bag cheat-uri. Bă, că-ți mă... Bă, cum ai ajuns, băi? Ce urmă să-ți baci, că nu... Nu reușești nici cu cheat-uri. Vezi? Victoare. Eu nici n-am. Vă să vezi pe video. Bravo, bro. Trebuie să-ți mai pun canalul în descriere sau nu? Bă, ești, bă, de acolo. Bă, dar ce... Ce mi-ai tras? Ce mi-ai tras? Nu, că nu mai... M-am... Oricum nici cu Deagle-ul, cu nimica, n-aveți șanse. Vă mulțumim pentru că v-ați uitat la episod, nu uitați să vă abonați, dați like. Și... Hai, pa! Mai facem un episod acum, Acum dacă e. rândul meu să... Sper că Bă, v-a facem plăcut 1v1, ok? Bro, stai mă să-mi fac Hai, pa, mai bun. viderea. Gata, l-am închis, bro. Sper că v-a plăcut videoclipul meu, sper să dați un like, abonați-vă la el și la mine, să vin cu Deagle la voi acasă și... Hai, bă, să carc video, bro.